Noi ne facem că muncim, ei se fac că ne plătesc. Auzeai des zicătoarea asta acum peste 30 de ani și pe vremea aia, când nimeni nu răspundea de nimic, chiar avea sens. Uimitor pentru mine este că și azi, în peisajul antreprenorial, unde n-ar avea ce căuta, are la fel de mult sens. Din neștiință, neatenție sau nepricepere, mulți conducători de companii se luptă să facă viața angajaților mai grea, mai complicată, așezând obstacole stupide acolo unde ar avea numai de câștigat dacă ar netezi drumul. Cum fac asta? Distrug motivația și încrederea oamenilor pentru că nu clarifică scopul muncii, trasează obiective neclare sau nealiniate cu direcția corectă. Schimbă regulile jocului după cum bate vântul. Controlează tot ce mișcă, elimină astfel inițiativa, creativitatea, proactivitatea, iar când nu sunt în preajmă, nimeni nu mai mută nimic pentru că n-au pe cine să întrebe dacă e corect. Adaugă tot timpul proceduri inutile pe care nu știu să le implementeze sau să le urmărească. Periodic fac scandal că nimănui nu-i pasă de reguli. Pedepsesc performanța în timp ce încurajează mediocritatea disciplinată și zborul pe sub radar. Oamenii nu sunt mânați de dorința de a reuși sau de a aduce valoare, ci de teama să nu greșească. Permit existența unor spații gri între departamente. Acolo mor multe inițiative utile de care nu se mai interesează nimeni, pentru că nu e treaba noastră. Dragă antreprenorule, calitatea rezultatelor tale depinde în primul rând de felul în care prestează cei cu care lucrezi. Nu-i pune să muncească în zadar ca să rezolve chestii simple. Reduc complexitatea oriunde e posibil, asigură-te că echipa ta colaborează eficient și comunică transparent. Să fii productiv înseamnă să creezi mai multă valoare, investind mai puține resurse de timp, bani, efort și nervi. Keep it simple, iar dacă nu-ți iese, angajează un consultant.